Camera unui hotel din Pitești a fost scena unei crime aseară. Un bărbat de 43 de ani cazat acolo a fost omorât chiar de colegul lui de serviciu, un tânăr de 20 de ani. Agresorul l-a lovit cu pumnii și picioarele, iar victima s-a dezechilibrat și a căzut cu capul de tăblia patului. Ucigașul a fost reținut de polițiști. De la ce v-ați luat? De la Poeta. Lucrați împreună? V-ați certat? Nici în cătușe, suspectul nu pare că s-a potolit. Înainte băuse împreună cu victima. Cei doi au început să se certe de la banii pe care fiecare i-a dat ca să cumpere cele necesare. Discuțiile au început pe hol și au continuat în camera victimei, cu pumn și picioare. Una dintre lovituri a făcut victima să se dezechilibreze. De la un pumn, cred. Cei doi bărbați lucrau împreună la o firmă de cablaje din Pitești. Unul era din Târgu Jiu, iar celălalt dintr-o comună din Gorj și erau cazați la un hotel din oraș. Colegilor au auzit scandal, dar au rămas în camere. S-a auzit gălăgie. Da, dar eu am crezut că se ceartă, se înjură, că era meciul cu Steaua, știți? Aha. Și nu am ieșit. Nu. Polițiștii au stat toată noaptea la hotel și au audiat martori. Cadavrul a fost dus la IML pentru necropsie.